Thank you very much for coming. It is my first event as a host. Being the managing partner, actually I will celebrate this tomorrow as my first year. În Colliers credem foarte mult în educație. Facem lucruri pe zona aceasta. Pe mese găsiți raportul nostru. Încercăm să facem un raport cât se poate de detaliat. Se lucrează mult la el, sper să vă placă. Punem foarte mult accent, cum am spus, pe zona aceasta. Dacă ne-am uitat la perioada 2012-2018, care a marcat revenirea după marea criză, ecartul dintre România și celelalte țări europene ar fi cu siguranță mult mai mare. Privind chiar și mai mult înspre trecut, așa cum am spune, am putea conchide că deceniul care s-a scurs de la aderarea României la Uniunea Europeană până în prezent este cel mai de succes din istoria țării. Go West este cântecul care se aude în continuare pe fundal, eu l-aud din ce în ce mai mult și aș vrea să vă spun că de când am început acest eveniment, de 2 ore, 18 persoane sunt deja în aeroportul Otopeni cu bagajele făcute, plecând pentru totdeauna din România, la o rată de 9 persoane pe oră. Cam asta este pierderea pe care România o are pe oră. Se vorbește despre experiential retail. Cât mai multe lucruri ca să aducă oamenii în centrele comerciale și să renunțe la canapea. Și aici vorbim de la un design interior din ce în ce mai interesant, se pune accentul foarte mult pe acest aspect. Super food courts, toată lumea vede cât de pline sunt food court-urile, nu mai vorbim de promenada unde suntem noi, unde are un succes extraordinar, dar în toate centrele comerciale food court-urile au devenit o destinație. Înainte era hipermarketul, acum au devenit food court-urile. Venim după 4 ani de zile unde sectorul acesta industrial și logistic a avut cei mai buni ani, cei mai spectaculoși ani. Vom continua să avem foarte mult stoc pe partea de e-commerce, pentru că avem acești munți care separă România. Orice expert în logistică venit de afară, prima impresie a fost de ce nu puneți depozite centrale, după vede harta geografică și își retrage cuvintele și stabilește că da, e foarte greu. În ultimul rând, infrastructura precară. Forța de muncă, într-adevăr, este o zonă de interes, dar mai mult pentru partea de producții. Poziția României ne ajută foarte mult, să știți, pentru că situația din Turcia și din Ucraina va continua, ne vor face să continuăm aceste dezvoltări. Așa că eu sunt foarte optimist, sunt convins și o să vedeți în următorii 2 ani că trendul va fi ascendent. Cel puțin 2019 și 2020 va continua la fel. Din punct de vedere geografic, cred că vor veni investitori noi din America, cred că vor veni investitori noi din alte țări din CEE, deci Polonia, Cehia, Ungaria. Am văzut un început de tranzacții regionale în Brașov în 2017, în Cluj în 2018 prin Maestro și cred că sunt cumva doar un preview pentru ce va urma în 2019. Dacă aș fi manager de HR în 2019, deși știu că o să sune ciudat că o zice cineva de la eJobs, aș investi mult mai mult în retenția candidaților decât în atragerea candidaților. E mult mai greu să găsești oameni buni în piață decât să-i reții pe cei pe care îi ai. Deci dacă m-aș concentra și în eforturi, și în bani, și în tot ce vreți voi, rețineți-vă actualii angajați buni, decât să investiți să atrageți unii noi din piață. Este un sfat de la o companie de recrutare. Știu că sună ciudat, dar asta e realitatea.
Iată că ne-am încadrat în timp, este aproape 11 și jumătate când ne-am propus să încheiem. Sperăm că veți descoperi lucruri noi și în raport. N-am insistat foarte, foarte mult pe detaliile de acolo. Mulțumim! Zi bună!